și gospodine și voi, domnișoare fine. Am venit în seara asta să urăm la toată casa, nu la toată nomura. Numai la câteva unde sunt fete frumoase și rod intrat în casă de serviciu și-o ducea pe ce sunt puțin în braț. Roata mare mai plătrăi și strigați odată răi. Cu un toiac de ceară mână cu barba plin de unghiuri. Care l-a prins în casă cu două pahari de masă, unul cu vin și unul cu cafea, fii croi pe gura mea, iar lăsat la 12 și unul cu floare prin prejur, gâtul rămas în două scurgi, iar unul cu bata de sar discusită până jos, a spus o mămăligă, cât o nucă, dar poți să doi să dă și cu mășca. Am aprutit și o bucăță că mi-a tras o deschicătură, mi-a sărit azi dinsul din gură. Roata mare, mai frătăi și strigați odată, măi, dar voi și credeți că noi suntem sărași? Avem și noi coșoși cu păpușoi și cârduri doi. Am o oaie balaie care doarme noaptea în paie, eu fac câre faci bă. Eu le-am lăsat